Bună, eu sunt Rarity și astăzi o prezenta încă un nou stil. Scuzați-mă pentru sunete, iarăși e mașina de spălat în priză. Stați puțin să aduc și rochile. Uitați-le, o să le pun aici, pe clanță. Deci, noul stil de astăzi se numește culoarea armoniei. E simplu. Acesta este mai tradițional pentru alicorni. Dar dacă nu sunteți, trebuie măcar să aveți un element. Al meu este generozitatea. Și m-am și transformat. Am un corn cu sclipici și ochii mov. Pentru că deci să pieptănăm mai întâi așa o parte așa, trebuie să așteptăm puțin să-l facem ca atunci. Ce faci cu ea? Iar filmez. Ia și mă uit la mașină. Eu iar filmez, vorbește mai încet. Ia filmez. Ce filmez? Măcar vorbește mai încet. Nu mai vorbesc deloc. Bun. Așa, îl prinde. Apoi așteptăm. Doar așteptăm. Și apoi îi dăm drumul. Apoi îl mai pieptănăm puțin aici. Îl împărțim în două șuvițe. O punem aici pe o parte. O parte așa o împletim aici. Mușchi, ce faci? Dar vorbește încet. Da, ce faci acolo? Nu trebuie să fie împlețiți regulamentar. E bun oricare. Așteptăm și îi dăm drumul. Apoi rupem șuvița în două și o punem pe părți. Și restul coamei o punem într-o direcție. Ne pieptănăm puțin. Dacă doriți, se poate pune și în trei. Coana e simplă, însă așa. Apoi punem o muțără
Și Asta o să alea Deni. Le-ai pus frumos. da, nu prea știu cum. Le-am lăsat lângă ăla, pentru că nu pot să Păi beau. trebuia să pui roșele și după aia punea aia deasupra. Ce trebuia să faci? Am luat agentona la folie și încep să filmez. Da, l-ai închis bine, acetona. Aha. Da. Apoi îi dăm o dată, o punem pe partea asta, apoi așa, așa și gata. Cred că mă face, nu ție sunt reality. Uite, ce am dat 400 de lei.